Dacă m-am și trezit, să mă îmbrac, să mă spăl pe dinți și ca să mă duc la baie. Oh, stai, nu vă uitați la mine, plecați. M-am spălat pe mâini și acum pe dinți. Mă îmbrac în 1, 2, 3. Așa, sunt îmbrăcată. Acum să mă duc la Maria să văd ce face, dacă s-a trezit sau nu. Maria, văd că nu s-a trezit. Maria. Da, ce e? Nu mergi la școală, e 8 deja. Profesoara a zis să venim la 10. Tot trebuie să te pregătești. Mă duc jos. Bine. Aș vrea să mă uit la televizor. Stai să mă schimb. Așa, până m-am schimbat și eu cred că e gata și Maria e 9. Hai că mai avem puțin timp. Vreau să mă uit la știrile de dimineață. Oh, Maria, bună. Bună, ești gata? Da, văd. Hai să ne uităm la televizor. Bună dimineața tuturor! Eu sunt Mirela Magurela și astăzi o să vă prezint știrile. 2 fete au fost răpite în urmă cu un an. Cauza e necunoscută, chiar persoana care au răpit-o la fel necunoscută. Despre acest caz vim și data viitoare. Voi a fost Mirela Magurela și am prezentat știrile de astăzi. Pupi, pupi, eram țumță. Mirela, încă mai filmăm. Ce mai filmăm? Maria tocmai a zis despre noi. Aparent da. Am fost date la știri? Cum am fost date la știri? De unde află poliția? Nu știu. Stai că bate cineva la ușă, să mă duc să văd. Cine o fi? Bună ziua, cu ce pot să vă ajut? Bună ziua. Dați un interviu, te vreau frumos, dați un interviu. Despre ce? Tot ce ați făcut acolo, nu știu, răpirea, chestii, a fost frumos băiatul. Nici măcar nu l-am văzut în fața. Mă rog, hai de aici. E o proprietate privată. Plecați. Uite ea, mă dă pe mine afară. Valea! Ia uite păpușa, nu vrei înnuiți cu un ceva la party? Du-te, bă, băiatule, de aici mai repede, dacă nu te crăpui. Pa! Să nu te mai prind aici. Hai, la școală, uite, e 9 și 40. Cine era la ușă? Nimeni, un dement, mă rog. Era glumeț, era... Rezolv eu imediat. Unde plecați, domnule? Unde plecați? Așa, gata? Nu vreau spune-mi așa că ți crăp. E prima zi de școală, sper că o să fac prieteni, nu ca vechea școală, unde primeam bullying în continuu și bătea joc de mine. În fine, să nu mă întristez. Bună, domnița! Vreau să dau interviu. Vreau interviu. Dați interviu. Dați interviu. Spre ce, bă, băiatule? Cum ați fost răspite? M-au fost răspite? Nu vreau. Pa! Uaf! Nici de-aia n-am reușit. Lasă că e prind eu. Lasă. Mamă, ce mă nervează puricoasa aia! Mi-a dus prietenii! Mi-a luat pe Ștefan, șefănescul meu! Tu i-andas, nesuferitas! Cine mă se apropie acolo? Bun, am auzit de dat la știri. Zic că e spectaculară. O să pe lângă tine, că nu știu. Vreau să fii prieten. Bine, hai să interviu, că toată lumea face asta, hai. Uf! Vii toți la ea! N-am ce prieten! Sunt eu aproape de tine, Orga. Suntem prietene, nu? Sunt aproape de tine. Hai, dreptate! Oh, mi-am venit o idee! Mi-a venit o idee! Mama, ce idee bună mi-a venit! Ce mai vrea să facă? Ce prostie vrea să facă? Aoleu! Hai să mă duc la puricoasă! Auzi, puricoasă! Scuze! Nu, în baie, te rog, vină pe mine! Ok. Deci, uite, du-te în baie, în baie ce e prima, în WC-ul la primul și să vezi ce tare este acolo, da? Ok, mă duc să văd. Să nu te mai mănânci mormânt, puricoasă! Ia, așa, Nierie!